62,24. Și de ce v-a adus așa? În felul ăsta banii. Ați avut vreo, întrebați-l pe vreo problemă, vreo controversă? Deci, întrebați-l pe dumneavoastră. Dar, nu întrebați pe mine, întrebați-l pe dumnealui. Când nu am adus eu banii, da? Păi nu v-a dat nicio explicație de ce v-a adus. Nu, a adus, a spart pușculița. Tânărul gălățean a achitat 62 de lei în monede de 5 bani. Mărunțișul a cântărit 2 kg și jumătate, iar administratoarei de bloc i-au trebuit câteva zile pentru a număra toți banii. Am avut multe probleme cu doamna de la asociație, am vrut să mă debranșez de la apă caldă și apă rece de la bloc și am fost obligat să ajung la Carol Gal ca să mi se... să procur acel dosar. Și de acolo a pornit toată chestia. Am spus, doamnă, cred că nu trebuie să ajung la Carol Gal, pentru că ăsta se ocupă de lucrul ăsta. Și de acolo a pornit tot scandalul. Că nu se poate, că nu se poate. Și am fost nevoie să dau 8 milioane la Carol Gal ca să fiu debranșat de la apa caldă și apa rece. Am terminat într-un sfârșit cu renovarea apartamentului și mi-a trecut două persoane la întreținere. Pur și simplu, nu se locuie acolo. Locuiește cineva în momentul ăsta acolo? Nu, nu locuiește nimeni. Am și cererea scrisă aici, care mi s-a răspuns că comitetul a hotărât să întreacă mii două persoane la întreținere. În primă fază, administratoarea asociației l-a trimis pe tânăr la bancă să schimbe banii, după ce el abia transformase bacnotele în monede. Văzând că băiatul nu se lasă înduplecat, iar presa îi bate la ușă, femeia a acceptat suma de bani în formă metalică.